Salut, sunt Delia, head barista și head roaster la Meron. O să trecem împreună prin metodele de preparare pentru acasă, ca să facem cea mai bună cafea cu ce avem. Salut! Vom povesti mai departe despre cum să-ți prepari cafeaua acasă folosind un espresor manual. E genul de espresor manual care este printre cele mai accesibile ca și preț. Am zis că nu vrem să ne lăudăm cu jucăriile care le avem la prăjitorie și pe locații, care te ajută să scoți super repede și foarte bine și la fel și să controlezi în cele mai mici detalii extracția. Vrem să-ți arătăm că și pentru acasă poți să mergi pe o variantă mai budget-friendly înspre un espresor manual. Avem un aparat destul de micuț, nu-i dăm nume că nu vrem să-i facem neapărat reclamă, dar îi mulțumim colegului nostru că l-a adus de acasă și și-a sacrificat o zi întreagă fără el. Ce avem nevoie? Avem nevoie de cafea proaspăt prăjită, deja știți treaba asta. Nu ai cum să faci cafea bună dacă nu ai cafea bună. Începem cu o Etiopia Egenet. Mie îmi plac foarte mult procesorile natural uscate pentru espresso, fiindcă dau un plus de corpulență. În zona de cafea cu lapte, o natural uscată o să meargă spre matcha, ceai verde. Mi se pare că e super bună și cu lapte. E un pic diferită de o cafea obișnuită. Ce folosim ca și rețetă? Folosim 15 grame de cafea. Deja știți treaba asta. Proaspăt măcinată dacă se poate, dacă nu, proaspăt măcinată de către coffee shop-ul sau barista-ul vostru preferat. De obicei, dacă am un musafiri și vor să bea cafea la mine, pun frumos cafeaua aici, o pregătesc și sunt ceva de genul: hei, uite, până ce-ți pregătesc nu știu ce, te rog frumos să macini cafeaua. Și în felul ăsta nu macini 10 cafele una după alta, că se simte. Bun, înapoi, partea de espresor. Espresorul nostru este la prima cafea dimineața. Deci ai nevoie de un portafiltru care trebuie să fie cald. Până și în cafenele îl punem să se încălzească. Facem 2-3 cafele dimineața și abia după aceea începem să le gustăm. Ca să putem să încălzim acasă acest portafiltru, după ce ne spune senzorul că este ok, de obicei e un buton verde sau roșu care se aprinde în funcție de espresor, îi dăm să meargă, fără cafea, câteva secunde, 3, 4, 5 secunde, până ce vezi că începe să picure frumos apa, așa, îl oprim. Așteptăm să termine fluxul de apă. Ok. După care, noi avem acum portafiltru fierbinte. În momentul în care punem cafeaua și pornim extracția, temperatura de echilibru va fi una ridicată. Dacă am fi pornit extracția cu portafiltru rece, temperatura de extracție era una mai scăzută. Motiv pentru care, țineți minte povestea cu sub și supra, nu există rețete corecte sau așa, doar extracție prea scurtă sau extracție prea mare, supraextracție. Bun, dacă temperatura noastră este prea mică, atunci vom extrage prea puțin din patul de cafea și nu se ne pleacă ce avem în ceașcă. Pentru acest lucru e foarte important să ne asigurăm că facem tot ce ține de noi ca să putem să ne ușurăm munca. Am pus cele 13 grame de cafea în portafiltru, l-am îndreptat și acum îl tampez. Prin tampare, patul se compactează, iar în momentul în care trece apa, începe să extragă, solubilizează la început compușii și după care îi va extrage în ceașcă. Cuplăm portafiltru, golim ceșcuța încălzită anterior cu apă fierbinte și dăm drumul la extracție. Aici urmărim firul. O să vedem că la început începe pic cu pic și picură. Firul trebuie să vină lin, să nu vină să-ți chinui. Dacă e chinuit, e prea fină măcinătura. În momentul în care începe extracția, la un moment dat începe să se îmblânzească firul. În momentul în care firul este deja blond și merge înspre alb, este momentul în care trecem în supraextracție. Ok, înainte să se facă blond spre alb, trebuia oprit. Așa. Și obținem cafeaua noastră. Un espresso între single și double, depinde cum este sită și ce opțiune ai la ea. Ideal ar fi să lucrezi cu cea mai mare sită pe care o ai.
Pentru partea de lapte avem un buton care îți spune că încălzește mult mai tare pentru steamer și atunci dai cuplez pe partea respectivă și aștepți să se încălzească. Dacă o să începi mai repede să ai ok de la espresor, nu o să ai putere, oricum nu are el foarte multă putere, că totuși e un espresor de casă și e foarte important să aștepți până e gata, nu te grăbi, savurează momentul, savurează ritualul de pregătire, că este cafea mai bună. Așa, în momentul în care punem laptele, folosim lapte rece. Ai nevoie de o latieră, o să te ajută foarte mult forma aceasta de latieră pentru a crea vortexul, pentru a omogeniza mai bine crema de lapte. Pui lapte până la jumătate, lapte rece neapărat de 3,5% grăsime, să nu fie UHT, că dacă e UHT are un gust de lapte praf care nu merge foarte bine cu cafeaua, și cât mai proaspăt. Punem aici și așteptăm să se încălzească espresorul. Băgăm steamerul în latieră, dăm la maxim și lăsăm latiera în jos până auzim susuitul acesta frumos. Asta e momentul în care intră suficient de mult aer, fără să fie prea mult. Nu vrem spumă, vrem o cremă fină de lapte care să meargă mână în mână peste cafeaua noastră, peste espresso. După ce am dat cantitatea de aer dorită, urmărim vortexul, felul în care se învârte așa un picuț laptele, astfel încât să-l omogenizeze de sus până jos și cu mâna pe latieră stăm până ajunge la temperatura dorită. Țintim undeva la 45-50 de grade ca idee, astfel încât în momentul în care turnăm crema de lapte în ceașcă să fie numai bună de băut. Îți recomand espresorul, după ce ai terminat de preparat crema de lapte, să-l oprești. Nu lăsa să se super încălzească, are un boiler destul de mic și nu vrei să facă abur și sperăm că nu explodează, adică nu ar trebui să facă chestia asta, dar nu m-aș risca. Așa, crema de lapte. Ne lăsăm în latieră exact cât avem nevoie pentru cafeaua noastră. Dacă ni se pare că are bule sau că nu e perfect omogenizată, putem să ne mai folosim de o latieră. Ce fac eu aici nu este neapărat obligatoriu, este doar un obicei pe care mi l-am format. Îmi place să fie crema de lapte foarte fină și să controlez exact ceea ce torn și atunci am las doar cât am nevoie. Pentru latte art o să încep cu un desen simplu, o lebădă. Și în felul nostru, acesta, cafeaua este gata. Să ai poftă și nu uita, înainte să te pui să savurezi cafeaua, lasă-ți espresorul curat, astfel încât data viitoare să te poți bucura din nou de prepararea unei cafele. Fii cu ochii pe noi, pregătim mai multe rețete pentru prepararea cafelei acasă, video cu video. Ca să fii primul care afli, apasă pe butonul de subscribe, ar trebui să fie aici sau îl găsești tu pe unde e ăla roșu. Apeși pe el și ne vedem data viitoare. Ciao!